Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. A venit primăvară, este luna martie, avem vreme frumoasă, ne bucurăm de primele flori și verdeață și animalele noastre se bucură de această vreme frumoasă și de venirea primăverii, iar noi grădinarii ne bucurăm și mai mult pentru că luna martie este plină de activități atât în livadă cât și în grădină. Și astăzi avem calendarul grădinarului pentru luna martie 2024. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Ce lucrări putem efectua în această perioadă în livadă? În livadă, în această perioadă, putem efectua tăieri la pomi, însă aveți grijă că tăierile la pomi se efectuează atunci când pomii sunt în perioadă de repaus, așa că trebuie să vă orientați în funcție de climă pe care o aveți dumneavoastră și condițiile meteo. De asemenea, în această perioadă putem planta pomi fructiferi, arbuși decorativi și alte plante perene. La udare trebuie să folosim a câte 10 litri de apă per plantă ca planta să se înrădăcineze bine și de asemenea nu uităm să udăm periodic plantele noastre în continuare, primăvară, vară și toamnă, pentru că acest lucru va ajuta foarte mult plantele tinere să se aclimatizeze, să se înrădăcineze și să se prindă, cum se spune în popor. De asemenea, la plantarea plantelor perene putem să folosim și produse micorizante, adică acele biopreparate care conțin ciuperci micorizante. Acest lucru va ajuta plantele noastre să aibă rădăcini mai puternică, să dezvolte un sistem radicular puternic, să mărească suprafața de absorpție, să mărească suprafața de nutriție. Plantele vor fi mai sănătoase, bine dezvoltate, bine hrănite și ca rezultat, dacă este vorba de pomi sau arbuși fructiferi, aceste plante vor fructifica abundent. Cum se procedează? De regulă trebuie să citim informațiile de pe ambalaj, dar în general aceste produse se folosesc în felul următor. Se pregătește soluția de lucru conform instrucțiunilor de pe ambalaj, apoi se scufundă rădăcinile materialului săditor în această soluție, se ține jumătate de oră, o oră și pe urmă putem planta plantele noastre. Sau imediat după plantare, udăm plantele noastre din abundență și apoi le udăm și cu această soluție de lucru pe care o pregătim conform instrucțiunilor. Ce facem în grădină cu legume? În această perioadă avem de asemenea foarte multe lucrări de efectuat. În primul rând, dacă nu ați reușit să faceți straturi permanente, această perioadă este perfectă pentru astfel de activitate. Este foarte simplu, vă ajută o ață, bateți niște țăruși sau ce aveți dumneavoastră, bețișoare, legați această ață pe perimetru și vă măsurați straturi și alei. Apoi pe alei puteți să puneți cartoane, peste care puneți un strat gros de mulți din fân, paie, rumeguș, crengi tocate și pe straturi deja puteți să începeți să semănați culturile principale sau siderate. Ce sunt siderate? Sideratele sunt acele plante pe care le folosim pentru îmbunătățirea calității solului. Iar pe acele porțiuni, dacă de exemplu aveți grădină nouă, care nu a fost lucrată foarte mulți ani, pământul este tare, sunt foarte multe buruieni care deja au rădăcinile lor bine plantate în pământ, atunci cu siguranță va trebui să facem ceva în această privință. Putem să săpăm prima dată sau să arăm prima dată, iar apoi, după ce am făcut straturile noastre permanente, nu va mai fi nevoie de săpat sau de arat dacă vom păstra straturile noastre așa cum le-am făcut de la bun început. Dar acele parcele pe care nu le vom folosi anul acesta, putem să le acoperim pur și simplu cu covoare, linoleum vechi, cartoane groase și alte materiale. Important este ca aceste materiale să nu fie transparente și apoi la toamnă sau anul viitor descoperim acele parcele și vom vedea că buruienile au dispărut, pur și simplu neavând acces la lumină, ele mor și apoi în acest loc putem să plantăm culturile noastre preferate. Iată ce se întâmplă la mine. Porțiunile pe care le-am acoperit cu covoare vechi
a trecut o lună și deja se văd primele rezultate. Acele buruieni care au rămas sub covoare deja încep să se îngălbenească și asta înseamnă că procesul deja a început. Și în anul viitor putem să dăm la o parte aceste covoare și să plantăm ce avem nevoie în acele locuri. De asemenea, în această perioadă putem deja semăna anumite culturi care sunt rezistente la frig. Bob, mazăre, pătrunjel, păstârnac, spanac, salată verde, ridic de lună, morcovi, mărar și alte plante. Dar pe acele parcele pe care vom planta roșii, ardei, vinete, castraveți, dovlecei, adică acele plante pe care de regulă le plantăm în luna aprilie-mai sau chiar către luna iunie, depinde și de clima pe care o avem, acum putem semăna siderate de primăvară. Cele mai populare siderate de primăvară sunt acele siderate, în primul rând sunt acele siderate care rezistă la frig, adică putem semăna muștar alb, facelia, ovăz, măzăriche, lupin și altele. Am multe materiale video despre siderate, vă las linkurile în descriere și puteți să vedeți mai târziu despre ce este vorba și ce puteți folosi în această perioadă și de asemenea în funcție de ce plante urmează să cultivați pe acele parcele unde urmează să semănați siderate. În luna martie semănăm culturile noastre pentru producerea răsadurilor. La începutul lunii martie, în 1 până în 10 martie, putem semăna ardeii și vinetele, indiferent de soi, și după 10-15 martie putem semăna roșii, varză, gulii și alte plante. Castraveții se seamănă de regulă în luna aprilie spre luna mai pentru că perioada lor de răsad este mai scurtă, este cuprinsă între 20-25 de zile, așa că dacă nu avem sere și solarii, dacă nu semănăm castraveții direct în câmp deschis, atunci începem să îi semănăm pentru răsaduri nu mai devreme de data de 10 aprilie. Așa că, dragi prieteni, acestea sunt aceasta este o scurtă listă cu acele plante pe care le putem semăna în această perioadă și trebuie să ne încadrăm în timp. Nici să nu ne grăbim, dar nici să nu rămânem în urmă. Dacă vorbim de flori, în această perioadă, de asemenea, deja putem să începem să semănăm flori pentru răsaduri, putem semăna petunii, crăițe, gălbenele și alte flori. Atenție, toate aceste informații le găsiți pe plicuri cu semințe sau dacă nu aveți plicuri cu semințe, dacă ați primit semințele de la cineva, puteți să vă uitați pe internet și găsiți toate informațiile în funcție de acea plantă pe care doriți să o cultivați la dumneavoastră în grădină. Toate aceste informații sunt scurte, concentrate și cu siguranță aștept din partea dumneavoastră completări, să spuneți ce mai semănați în această perioadă. Să nu uităm că în această perioadă plantăm ceapă și arpagic și usturoi de primăvară și putem semăna și de asemenea semințe de ceapă pentru producerea răsadurilor de ceapă. Așadar, dragi prieteni, acesta a fost calendarul pentru luna martie. Cu siguranță mai sunt și alte lucrări de efectuat, dar acestea aștept din partea dumneavoastră. Scrieți în comentarii ce mai faceți la dumneavoastră în grădină. La mine lucrările merg în mod intensiv pentru că avem foarte mult de lucru. Ieri am mai plantat lavandă și dumneavoastră puteți planta lavandă dacă nu există pericolul de îngheț. Dar dacă totuși aveți dubii, mai bine să mai așteptați puțin și, cum se recomandă, dacă ați plantat lavandă și apoi se anunță temperaturi foarte scăzute, adică dacă temperaturile vor ajunge sub 0 grade, se recomandă mușoroirea plantelor până când va trece pericolul de îngheț. De asemenea, am plantat via și pomi și câțiva pomi, și iată că abia am început aceste lucrări și ne așteaptă de asemenea o săptămână plină de activități. Eu vă doresc mult succes anul acesta, să aveți cât mai multe bucurii în acest nou sezon de grădinărit. Sigur că îmi doresc să ne vedem virtual cât mai des și să ne auzim cu bine. Vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!